Îl laud pe Tatăl, pe Fiul și Duhul Sfânt. Îl laud și îi mulțumesc că sunt în viață. Îl laud și îi mulțumesc că avem pe Fiul care mijlocește pentru noi. Îl laud și îi mulțumesc că va fi cu noi mereu cu aceia care îl caută cu toată inima și să luptă cu păcatul ca și eu, cel mai mare păcătos, și mă lupt eu cu păcatele mele să pot învinge. De-aia te rog, om care îl asculți, femeie, bărbat care îl asculți, ascultă cuvântul lui Dumnezeu și dragostea sa. Mulți oameni zic așa, noi ne rugăm. Fratele meu, toată lumea, în fiecare se rogă, în religia care îl are, în credința în care trăiește, dar oare primită rugăciunea? De astăzi vom dezbate ce este adevărul. Și dezbatem ce este adevărul, să vedem cuvântul Sfânt, ce spune Dumnezeu, cum trebuie să mă rog. Și rugându-mă să văd ce spune Dumnezeu în dreptul cel care este de acord și vin la Dumnezeu prin adevărul Lui și cei care stau contra. Iubiții mei oameni, frați, surori, că zice Dumnezeu, voi sunteți prin Fiul Său, aveți un singur Tată, iar voi sunteți toți frați, avem un singur Domn în care s-a plecat înaintea Lui orice genunchi și va mărturisi Iisus Hristos este Domnul. De-aia vin tu și eu astăzi. Să vedem ce spune, ce vrea să spună Dumnezeu. Nu oamenii, cum cere Dumnezeu închinarea și cum cere să trăim. Nu oricum. El are un șablon. Oricum ne rugăm de El când nu-L cunoaștem, El te conduce prin Duhul Sfânt să ajungi să-L cunoști. Dar când ai auzit și refuzi, rămâi cu păcatul că nu ți-l mai iartă. Dacă tu ești sincer, El ți-l iartă. Dar dacă tu nu ești sincer și stai împotriva Lui, în ziua judecății te va întreba, ai auzit? Și acum să citim la Evanghelia după Ioan, capitolul 4, versetul 23 și 24. Și ascultați cum spune. Dar vine ceasul și acum a și venit când închinători adevărați se vor închina Tatălui în duh și în adevăr, fiindcă astfel de închinător dorește Tatăl. Dumnezeu este duh și cine se închină Lui trebuie să îi se închine în duh și în adevăr. Ce spune? Toți care se închină la Dumnezeu trebuie să închină în duh și în adevăr. Astfel dorește Dumnezeu închinător adevărat, din toată inima și sincer. Deci trebuie să închină Lui în duh și în adevăr. Cum trebuie? În duh și în adevăr. Cum vine închinarea aceasta în duh și în adevăr? Ce înseamnă lucrul acesta? Să nu încurcăm cu, adică gânduri omenești, că conștient, subconștient și nu știu ce. Noi ascultăm ce spune Dumnezeu. Omul are duh, suflare, suflet și care suflet înseamnă viață și are trup. Cele trei părți. Acum vedem dacă el cere închinarea în duh și în adevăr. Cum vine acesta? Să deschidem împreună, și să vedem cum cere în Romani 8. Vă rog să citim împreună Romani 8. Să citim, vă rog frumos, împreună Romani, capitolul 8 și de la versetul 14 la 16 și 26. Căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Și voi n-ați primit un duh de robie, ca să mai aveți frică, ci ați primit un duh de înfiere, care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Însuși Duhul adeverește, deci Duhul Sfânt, cu Duhul nostru, împreună cu Duhul nostru, că suntem copii al lui Dumnezeu. Deci eu supun Duhul meu, Duhul lui Dumnezeu, care vine și ne conduce la apă,
la botez, ne conduce să ne schimbăm și lucre cu noi în fiecare zi ne schimbă. Te uita ce spune. Și tot astfel și Duhul ne ajută în slăbăciunile noastre, că nu știm cum trebuie să ne rugăm. Dar însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăită. Însuși Duhul. Deci Duhul Sfânt, după ce s-a înălțat Iisus la cer, vom dezbate când vedea cele trei pe Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt la fiecare. S-a înălțat și a venit Duhul Sfânt. Duhul Sfânt ține în mustră între păcatul, îți arată neprihănire și judecată. Dar El te conduce și te învață cum să te rogi. El te conduce cum să predici. El te conduce cum să vorbești. El te conduce cum să te comporți. Toate lucrurile conduce El. Dacă nu te supui Lui, toate lucrurile sunt pierdute. Vino azi la El. La acest Duh Sfânt, la care multă lume nu este, a treia persoană nu este o forță activă. Da, Dumnezeu poate forța, dar nu forțează. Dumnezeu a dat omului liberă alegere, liber arbitru, să hotărească el, vreau sau nu vreau. Dumnezeu nu te forțează. Eu sunt singurul care pot forța împotriva cuiva sau împotriva mea însăși. Să nu mă rog cum cer el, să mă rog cum îmi scriu multe cărți, în afara Bibliei, că după Biblie poți să te rogi, și după Tatăl nostru care ne-a învățat, dar ai, Duhul Sfânt, ai lucrurile tale care trebuie să-L mărturisești, să te pocăiești, să-L părăsești, să te schimbi datorită Duhului Sfânt care te conduce în jertfa lui Iisus. Duhul Sfânt ne duce la Iisus să mărturisim păcatele. Deci ai văzut și vezi foarte clar, spune clar, să ne numim copii al lui Dumnezeu. Suntem conduși, călăuziți de Duhul Sfânt și primim un Duh, nu de frică, un Duh de dragoste, de înfiere, în care să strigăm, Tată, că noi am stat împotriva și am păcătuit. Și Dumnezeu ne-a iertat și ne-a înfiat. Ne înfiază, vrei și tu să fii înfiat, să fii al lui Dumnezeu? Avem, după porunca 5, avem tata, iubesc, pământesc, dar ei se duc și ei la odihne. Depinde cum ne învață. Ei se duc la odihnă și noi ne-om duce la odihnă. Dar problema este să fii împăcat și eu și tu cu El. Cu Tatăl, cu Fiul și cu Duhul Sfânt. Ești gata? Dar zice acolo, cuvântul zice, și în adevăr. Ne uităm un lucru, adevărul la multă lume, adevărul cum crede el. Nu! Dumnezeu spune nu! Gândurile mari sunt departe ca cerul de pământ. Nu-s gândurile la fel, nu vorbele la fel. Dumnezeu are altcumva și noi altcumva. Că noi suntem neputincioși și păcătoși, ne-am vândut păcatului, ne-am făcut rob ai păcatului, adică diavolului. Și ca să scăpăm, venim la Iisus, condus de Duhul Sfânt, să mărturisim, să ne naștem din nou. Să fim cu El. Și El ne schimbă. Și atunci suntem rob ai neprihănirii, rob al lui Hristos. Apostolul Pavel, Apostolul Petre și fiecare și noi suntem robi al lui Hristos. Rob ai neprihănirii. De ce neprihănirea noastră? El este Iisus Hristos, Domnul. Dacă vrei neprihănire, numai prin El o poți obține. Noi nu avem o neprihănire de-a noastră. Noi suntem păcătoși toți. De asta venim la El. Și să vedem ce vrea, cum vrea Dumnezeu acest adevăr. Și atât de important adevărul. Am să arăt în cei care sunt de acord și cei care stau contra. Să vedeți ce spune Dumnezeu. Dar problema e eu și tu. Ești gata? Să citim primul text a adevărului. Ioan 17:3. Să trăim. Deci primul text a adevărului. Că multă lume apoi zice, este Dumnezeu, dar formal și majoritatea astăzi nu mai cred. Foarte puțini oameni mai cred că Dumnezeu este, cred în evoluție, cred în vorbele de știință. Dar de unde știu ei așa de bine ca Dumnezeu care a creat totul? O explodat, a făcut un bum și a apărut. Nu.
Dumnezeu a creat, zice fizica, nimic din nimic nu se face, totul trebuie să aibă un creator. Dacă o să luați, vă rog frumos, luați prima predică să vedeți, Dumnezeu a creat. Și când a creat materia, a făcut-o din 3 lucruri. Lumină, aer și apă. Ea încearcă, omule, să trăiești fără acesta. Că nici toată iarba s-a uscat dacă n-ar fi aceste 3. Trebuie aer, apă și lumină, aer și apă. Dacă nu vii la el ți-l ia. Suflarea ți-l ia. Și el dă înapoi dacă tu cauți oricum și prima și a doua înviere, tot el o face. Prin Fiul Său Iisus Hristos, Domnul. Zice Iisus, eu sunt viața și învierea. Oricine vine la El în zi prima înviere va fi înviat și dus cu El. Tu vrei să stai aici? Sau vrei să mergi cu El? Nu merem definitiv. Când vom judeca, când vom dezbate predica, mileniul și judecata, atunci vom vedea acolo ce spune Dumnezeu. Cum e mileniul, cum e judecata. Și atunci vom vedea, dar acum să continuăm cu adevărul. Deci primul test. Și viața veșnică este aceasta. Să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Cum îi zice, uite primul adevăr clar, Tatăl, Dumnezeul Universului, Împăratul Universului, El a dat tot din dragoste pentru mine și pentru tine. Că am păcătuit începând de la Adam, toți am păcătuit, nu spune, păi de ce a păcătuit Adam? De ce păcătuiești tu? Eu și tu. Am păcătuit, recunosc, am fost și mă lupt cu păcat în fiecare zi. Și mă doare că nu sunt stare să stau, dar fără Iisus și Duhul Sfânt nu pot învinge. Vino la Iisus să te ridice. Vine la Duhul Sfânt să te conducă, să birui păcatul. Eu mă rog în fiecare zi să mă ierte și să ajut să birui păcatul. Să mă facă cum am fost la original în grădina Edenului, fără păcat. Și pe Adam și toți care vor sluji și vor fi cu el la prima înviere. De ce spune? Singurul Dumnezeu adevărat. Deci al doilea text. Mergem mai departe. Să vedem al doilea text atât de clar. Ioan 14:6. Ascultați ce spune Dumnezeu. Pentru că mulți zic că Iisus nu-i Dumnezeu. Dar o vedea acum. Iisus i-a zis, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Ei, asta mai zic mult și cuvântul zic, dar nu-l înțeleg în partea spirituală, partea duhovnicească. Nimeni nu vine la Tatăl, pentru că zice, eu sunt calea. Primul e calea. Te cheamă să mergi pe calea lui, trebuie să iei crucea, să-l urmezi. Apoi trebuie să intri în adevăr. Și apoi îți dă viață. Dacă vrei, nu ești obligat, dar din dragoste să faci. Deci Iisus, eu sunt calea, adevărul și viața. Mergem mai departe. 1 Ioan, ascultați ce spune. 1 Ioan, acum Tatăl, Fiul, și să vedem mai de 1 Ioan, și ascultați capitolul 5 cu versetul 6. Ascultați ce spune. El, Iisus Hristos, este Cel ce a venit cu apă și cu sânge, nu numai cu apă, ci cu apă și cu sânge, și Duhul este Cel ce mărturisește despre lucrul acesta, fiindcă Duhul este adevărul. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. 3 sunt în cer. Mulți zic că nu sunt 3, dar dacă Dumnezeu spune clar că 3 adevărul, Tatăl, Fiul și 3 persoane distincte, dar au lucrare comună, clară, planul de mântuire pentru mine și pentru tine. Vrei să vii la El astăzi? Hai, dar până nu-i prea târziu. Și atunci vei rămâne afară. Te întreabă Iisus, până când? Până când nu vrei să mă primești? Și stau la ușă și îți va deschide ușa. Ușa numai tu îl poți deschide și să alegi liber. Dacă vrei să trăiești, să-L ai pe Iisus, dacă nu, alege moartea și pe Satana. Treaba ta. Vei peri împreună cu Satana dacă nu-L alegi pe Iisus. Alegerea ne aparține și mie și ție. De ce spune?
a venit cu apă. Și 3 sunt care mărturisesc pe pământ. Duhul Sfânt și Duhul tău împreună. Apa și sângele lui Iisus. Apa botează, sângele lui Iisus. Nu poți spune că nu știi. Numai nu vrei. Că vine preotul și te stropește când ești mic. Dar să nu uite și preotul și oamenii. Când ești mic tu nu știi. Că zice Scriptura în felul următor. Cine crede și se va boteza va fi mântuit. Cine nu va fi o să... Dar păi fratele meu, sora mea, când ai fost mic ca și eu, când mă boteza la romano-catolici. Dar bă, știam eu ce fac? Nu, habar n-am avut. Și nici nu știu. Dar acum când am ajuns mare și m-am dus și am făcut legământul, am făcut în credința mea, cred, m-am îndrăgostit de Dumnezeu, de Tatăl, de Fiul și Duh și cred și vreau să fac oaia Lui de bunăvoie, nesilit de nimeni, pentru că îl iubesc. Vreau să fac mântuirea în dar fără plată. Dar dacă nu vii la ei din dragoste, vei rămâne afară. Merem următorul, capitolul 17, la Ioan, capitolul 17 și ascultați, merem mai departe. 17 cu 17, ascultați ce spune. Vreau să fiți foarte atent la cuvânt. Fiți foarte atent, acest lucru are explicație clară, dar toată Biblia se explică singură. Ascultați de el, de cuvântul dumnezeiesc. Adevărul n-are nimic omenesc, ci numai dumnezeiesc divin. Și ascultați ce spune Domnul Hristos. Sfințește-l prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Sfințește-l prin cuvântul tău. Oare este ce este scris aici? Da, și este adevărul, că aparține lui. Dar ascultați cine este cuvântul care sfințește. Merem la primul capitol de Ioan. Merem la primul capitol de Ioan și ascultați ce spune. Fiți foarte atenți. Cine este cuvântul? Și el de două ori cuvântul. Atât partea dumnezeiască cât și partea umană. Pentru că el zice, în el locuiește plinătatea dumnezeirii. Deci nu a lui Dumnezeu, a dumnezeirii. Deci Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt lucrează în acest Iisus. Și ascultați ce spune. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Deci la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Sunt martorii care mincesc cu minciuna lor. Un Dumnezeu. Și Iisus chiar cu gura ar fi fost și-a făcut Dumnezeu cândva un Dumnezeu. Dumnezeu nu a făcut Dumnezeu din veșnicie. Tatăl, Fiul și Duhul sunt din veșnicie. Deci vedem că cuvântul, adică Hristos, a fost din veșnicie cu Dumnezeu. Dar vedem și partea umană. Deschidem la Apocalips, capitolul 19. Vă rog împreună. Capitolul 19. Vă rog să o urmăriți foarte atent. Și ascultați și partea umană. Că el are cele două trupuri. Trupul lui Hristos, divin, și trupul Fiul omului, Iisus. Și ascultați ce spune. 19 cu 13. Era îmbrăcat cu o haină muiată în sânge. Numele lui este cuvântul lui Dumnezeu. Deci vedem pe cruce, a murit partea umană. Dar nu l-a părăsit Hristos, partea umană. El când s-a născut a fost îmbrăcat. Iisus când s-a fost îmbrăcat peste cel divin, peste Hristos. Și astfel în veșnicie va purta numele Iisus Hristos. Noi vom fi cu un singur nume. George, Petre, Saveta sau nu știu cum îl cheamă fiecare. Vom primi nume nou. Dar fiți atenți aici și ascultați-l. Clar spune. De unde știm lucrul acesta? Notați foarte bine. Luăm cuvântul lui Dumnezeu în Faptele Apostolilor și ascultați ce spune. În Faptele Apostolilor. Capitolul 2 cu 36 și ascultați ce spune. Nu vine de la mine, că eu sunt foarte slab, dar Duhul Sfânt, cel care conduce fiecare cuvânt, veniți la el până nu-i prea târziu și ascultați-l. Și ascultați ce spune, zice Dumnezeu Tatăl. Îl trimit pe Fiul, zice prin Moise. Și prin proroce, zice, îl trimit pe Fiul și prin Sfânt.
Cine n-ascultă de el, voi trage eu la răspundere. Cine n-ascultă? Cine te trage? Dumnezeu Tatăl. Atunci cine ești tu? E om. Un pumn de lut. Un praf pe cumpănă. Cine sunt? Nimic. Dar dacă vin la el, a murit pentru mine. Și dacă eu îl primesc ca Domn și Mântuitor, pe care te rog să-l primești și tu, să fie Domnul, Mântuitor, Împăratul tău și Dumnezeul tău. Și el dă, atribuie neprihănirea lui și viața lui. Și haina slavei. Vino la el și asculta ce spune. Ce poruncește nu eu, ci Dumnezeu. Deci, capitolul 2, versetul 36, să știe bine, dar toată casa lui Israel, că Dumnezeu, adică Tatăl, a făcut Domn. L-a făcut Domn pe cine? Și Hristos. Deci, unde Tatăl, Fiul, pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi, eu și tu l-am răstignit, nu romanii. Romanii au făcut partea asta fizică. Dar păcatele noastre, El a murit pentru păcatele noastre. El, Iisus, a murit pentru mine. Iisus Hristos, Domnul, este împăratul meu, este Dumnezeul meu, este Mântuitorul meu, stăpânul meu. Eu sunt robul Lui. Hai și tu să ai viață veșnică. Te rog, trezește-te până nu-i prea târziu. Te rog să te trezești, pentru că este foarte important să te trezești, să vii la El până nu-i prea târziu. Și apoi vom vedea cuvântul ăsta scris, să vedem unde tot prin Iisus merge toate. Mergem mai departe, Psalm, mergem la al 5-lea. Știm că Psalm sunt prorocii și cuvântul lui Dumnezeu și vedem Psalm 119 și ascultați împreună cu mine. Ce spune Dumnezeu al 5-lea? Dreptatea ta este dreptate veșnică și legea ta este adevărul. Frații mei, nu trebuie lege. Ce spun? Nu trebuie har. Dar fără lege ce faci? Legea îți arată păcatul. Și Dumnezeu are și legi și porunci. Și amândouă sunt împreună. Nu se despart unul de celălalt. Și ascultați ce spune. De ce spune? Dreptatea ta este dreptate veșnică și legea ta este adevărul. Și a 6-lea. Dar tu ești aproape, cum e Dumnezeu, omniprezent peste tot. Dar tu ești aproape, Doamne, și toate poruncile tale sunt adevărul. Când toate. Sunt legea sănătății, legea căsătoriei. Multe lucruri sunt legea lui Dumnezeu, cum să faci toate lucrurile. Dar poruncile sunt principale. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima, cu toată puterea ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Să vii în dragoste. Nu-l da deoparte, nu-l alunga, vino acum, nu spune mâine, ci astăzi. Dacă veți auzi, nu mă înțetriți inimile. Veniți la El cu toată inima. Că dacă nu, legea îți arată păcatul și te omoară. Dar trebuie să Duhul Sfânt te conduce la Iisus să mărturisești. În fiecare zi sunt condus de Duhul Sfânt să mă învețe, să cer iertare și să mă conducă El. Și să-L primesc de la Mântuitorul meu, drag și scump. Adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Atunci, în ziua aceea, când vei face învierea, să mă aduc și pe mine la prima înviere la viață, să fiu cu tine, să mă arunc la picioarele tale și să-ți mulțumesc că ai dat totul pentru mine și ajută să pot da și tu. Vrei și tu să dai totul să fii cu El în veșnicie, cu Iisus. Nu privește la om, privește la cuvântul Domnului, la cuvintele lui Hristos. Ce spune poruncile, legea și poruncile. Ți-am spus, El nu dă deoparte. Aceste lucruri sunt veșnice. Însuși caracterul lui Dumnezeu care nu-l calcă. Dumnezeu trăiește în sfințenie. De-aia spune Sfânt, Sfânt, Sfânt de 3 ori. Sfânt e Tatăl, Sfânt e Fiul, Sfânt e Duhul Sfânt. Și strigă toți îngerii, sunt care cu schimbul tot timpul strigă și laudă. Vrei să lăudăm și noi împreună? Vino! Vino la Iisus. Nu spune mâine, ci astăzi. Hai, dar până nu-i prea târziu.
Și ultimul text al adevărului, să mergem împreună, tot Psalm 119, versetul 160, și fiți foarte atenți. Temelia cuvântului tău este adevărul și toate legile tale cele drepte sunt cum veșnice. Temelia. Cine-i temelia? Hristos, cuvântul. Asta este. Pot documenta? Da. Ascultați, pentru că zice temelia. Nu pus de altcineva. Temelia pus de Hristos. Și a spus temelia cuvântului cum se numește. Deschidem la Apocalips, capitolul 14. Și ascultați împreună cu mine și citiți împreună cu mine. Capitolul 14, versetul 6 și 7. Ascultați ce spune Dumnezeu, nu eu. El spune, El explică prin cuvânt. Să vedeți cuvântul ăsta, pentru că El sfințește. Zice, vor trece toate, dar cuvintele mele nicio frântură de slobă la trece. Va fi veșnică. Vor trece cerurile, pământul, roce, dar cuvintele mele nu, zice Iisus. Vrei să fii cu acest Iisus care a murit pentru tine și mine? Eu vin la El. Hai și tu astăzi. Nu-ți întetri inima. Hai la El până nu-i prea târziu. Mergem mai departe. Ascultați și să citim. Deci 14 cu 6-7. Și am văzut un alt înger care zbura prin mijlocul cerului cu o evanghelie veșnică, pentru ca să vestească locuitorul pământului, oricărui neam, oricărui semințe, oricărui limbi și oricărui norod. Evanghelia veșnică. Asta este cuvântul lui Dumnezeu, Evanghelia veșnică. Evanghelia vie. Cuvântul scris este Hristos. Totul este. Toată Scriptura este cuvintele Lui. Când stai de vorbă, El n-ascunde, El arată și păcatele, arată și cum trebuie să te schimbi. Și arată cum biruiești și cum să ajungi să crești. Dar arată cum te duci la moarte. Alege asta tu cum vrei. Hai la Evanghelia veșnică. Nu poți zice că nu știu. Nu vrei. Am văzut adevărul. Și acum să vedem ce spune Dumnezeu celor care îl acceptă. Să vedem cu ce spune Dumnezeu celor care acceptă acest lucru. Ce spune Dumnezeu și tu îl accepți în viața ta, îl cauți să vii la El. Nu spune la Dumnezeu mâine. Un preot ortodox din București, zic că ești la pensie. Eu știu tot adevărul. Ce spui e adevărat. Ești la pensie și vineri fac ultima slujbă și apoi ies în pensie și după aia mă întorc. O ține numai așa cum zice Scriptura. Dar nu uită, noi avem un vrăjmat care caută să ne înghită ca un leu, Satan și îngerii lui. Caută să ne distrugă. Și când s-o duc joi la așa slujbă, știe că nu-i bine. În loc să spui la om, știe că nu-i bine. Trebuia să vie să boteze, fără să mai pui încoace încolo. Nu conta cât zile trăia tot ce el câștiga pe Hristos, dar așa, mergând cu mașina, a trecut o mașină de gunoi și l-a lovit și l-a făcut praf. A murit pe loc. Nu spune mâine, nu spune vineri, ci astăzi. Astăzi, dacă auzi glasul lui, nu vă împitriți inima. Veniți la el până nu-i prea târziu. Vină la el astăzi, nu mâine. Zice Dumnezeu, zice și la Ioan Botezătorul și la proroci, care de-a lungul timpului zice, strigă să audă. De-aia strig, nu strig altcumva, încă nu strig, ci vorbesc tare. Că așa mi-e vocea când vorbesc în predici. Mă conduce Duhul Sfânt. Vino în fire, vino astăzi, până ai târziu. Că ascultați ce spune. El zice cu glas tare. Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă că ți-a venit ceasul judecății Lui. Și închinați-vă celui ce a făcut cerul, pământul, marea și izvoarele apă. Deci, de ce să ne temeți și să ne întoarcem la El, să ne întoarcem la cuvântul adevărului Său, că poruncile sunt adevărul și porunca 4 este ziua 7-a, nu a 1-a săptămânii, nu a 6-a și așa mai departe.
ziua 7-a, ziua sfântă, sabatul lui Dumnezeu. Și ne cheamă să ne ducă în odihnă. Că zice, de ce cauză nu putem intra? Din cauza necredinței. Om dezbate când om dezbate sabatul, ziua 7, atunci om vedea mai adânc lucrul acesta. Dar acum te cheamă prin Evanghelia veșnică, vină la el. Și acum să vedem care este adevărul sfânt. Care este adevărul care ne conduce mai departe. Am văzut cum mă rog în Duh, condus de Duhul Sfânt, că nu știu cum să mă rog de multe ori. Și văd că Duhul meu, mă rog cu Duhul Sfânt, El conduce mintea, conștiința mea. Că mintea gândește și îl depune în conștiință și apoi când fac greșeli, mă muștră conștiința. Da. Pentru că așa e rânduit de Dumnezeu ca să mi-aduc aminte. Și rog să mi-aduc aminte să mărturisesc toate păcatele, să-L părăsesc, să mă pocăiesc. Zic, cumpără de la mine aur curățit prin foc. Și haine albe să nu se vadă rușinea, golețiune. Pocăiește și întoarce-te la dragoste. Te cheamă cel care n-ai făcut încă. Întoarce-te. Să nu crezi că dacă te-o stropit preotul, ești întors. Acum când ești matur, când judeci, trebuie să te întorci. Până nu-i prea târziu. Vino astăzi. Eu sunt un păcătos. Iertat în Hristos, Domnul. Îl mărturisesc și mă lupt ca să birui păcatul. Îl mărturisesc în fiecare zi. Nu numai zi, mărturisesc și ziua și noaptea. Mărturisesc când sunt atent un timp. Și când mă gândesc și stau în meditație, vorbesc cu El și mărturisesc și ai milă de mine. Sunt păcătos. Pentru mine ai murit. Am spus la Iisus, El a murit pentru mine. Ai milă și i-am îngrijat ta. Și acum să mergem mai departe, să vedem ce spune Dumnezeu. Cum trebuie să fie oamenii care acceptă. Și l-am notat pe hârtie ca să putem câștiga timp. 1 Corinteni 5:8. Ascultă ce spune. 1 Corinteni 5:8. Acum merem să ascultăm ce spune celor care se întorc. 1 Corinteni 5:8. Să prăznuim dar praznicul nu cu un aluat vechi, nici cu un aluat de răutate și viclenie, ci cu azimile curăției și adevărului. Auzi? Azimile curăției și adevărului. Imediat te cheamă. Deci primul lucru, când te-ai botezat, El toște toate păcatele când ai ieșit din apă. Și merg la cină, la pâinea și vinul. Nu ești legământul cu El. Și zice, n-am să beau cu voi până la venirea Lui. Și dus în cer, în împărăția Tatălui meu. Și atunci va servi El cu cei 12 ucenici. Iar eu acum, nu ești, de câte ori beți și mâncați, vestiți moartea Domnului. Veniți la El. Nu spune mâine, astăzi. Nu cumva să treacă ziua de astăzi și să întunece și să vie și să rămâi pe din afară. Vino la El astăzi. Nu spune mâine. Astăzi vii să-ți predai toată inima, toată ființa ta. Vino și îți predă inima. Nu de deoparte, mergi mai departe. Mergi mai departe. 2 Corinteni 4:2. 2 Corinteni 4:2 și ascultă. Ca unii care am lepădat meșteșugurile rușinoase și ascunse, nu umblăm cu vicleșug și nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu, ci prin arătarea cui adevărului ne facem vrednici să fim primiți de orice cuget omenesc înaintea lui Dumnezeu. Prin adevărul. Ce spune? Zice meșteșuguri rușinoase și ascunse, nu umblăm cu vicleșug, ci ducem. Nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu, ci ducem adevărul. Nu stricăm cuvântul adevărului, ci ducem adevărul. Dacă auzi acum, fratele meu, sora mea, cine ești, că suntem frate, întoarce-te la cuvântul lui. Întoarce-te la Iisus, cuvântul adevărului, ca să fie al lui. Spune foarte orice cuget omenesc. Și înaintea lui Dumnezeu, cuget, curăția. Vino la El. El vrea, vezi cum e biserica lui Dumnezeu. Nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu. Că se furișează, dar când ești cu adevărul, cu Evanghelia veșnică, n-ai frică
Nici o clipă, că Duhul Sfânt El cel care îți aduce aminte dacă tu cercetezi și vorbești cu Iisus în fiecare zi prin cuvântul Lui. Nu ci temei că toată Scriptura e insuflat de Duhul Sfânt, ci El știe și te învață atent. Nu vă gândi la ceasul și clipa aceea, însuși Duhul va vorbi de voi. Merge mai departe. Și 13 cu 8, ascultă, tot aici, 13 cu 8, ascultați ce spune. Căci nu avem nicio putere împotriva adevărului, ci pentru adevăr. Deci vin mulți astăzi, atâtea religii sunt în lume, foarte multe. Și ce spune aici? Că nu avem nicio putere împotriva adevărului, ci pentru adevăr. Și biserica vine cu adevărul. Mulți răstălmăcesc scripturile și cuvântul pe pierzarea lor. Țin cu satana. Tu cu cine ții? Cu Domnul sau cu satana? Vrei să asculți cum pune El prin Duhul Sfânt sau vrei să asculți de capul tău care îl conduce ori Domnul Hristos, ori diavolul? Ascultă de cine asculți. Ascultă astăzi de cine asculți. Întoarce-te astăzi, că împotriva, zice, și pentru împotriva adevărului nu poți face nimic. Adevărul va suna și va fi veșnic. Vino la El. Merge mai departe. Merge mai departe. Galateni 2, cu 5, ascultă. Noi nu ne-am supus și nu ne-am potrivit lor nici o clipă măcar că pentru că adevărul Evangheliei să rămână în voi. Deci nu ne certăm cu ei. Noi spunem, dacă auzi bine, dacă vrei, dacă nu, tu vei răspunde, tu vei duce la moarte, ce alegi moarte sau viața. Tu ne clară încă o dată, noi nu ne-am supus și nu ne-am împotrivit lor, cu nicio clipă măcar, pentru că adevărul Evangheliei să rămâne în voi. Unde să rămână adevărul? În noi, în tine și în mine. Vino astăzi și merge mai departe, ascultă ce spune acolo. 14. Ascultă ce spune. Când a văzut eu că nu umblă după dreptarul adevărului Evangheliei, am spus lui Chifa, în fața tuturor, dacă tu care ești iudeu, trăiești ca neamurile și nu ca iudei, cum silești pe neamul să trăiască felul iudeilor? Noi nu mai avem treabă cu iudeu. Iudeu nu mai este cel care trece împrejur în inimă, în duh, nu în carne. Tere împrejur nu este nimic. Nici tăier, nici în păzirea poruncii lui Dumnezeu. Porunca 4. Din nou ajungem acolo. Frații mei, spune clar, chiar și Barnaba a fost cuprins de fățărnicie. Citește cuvântul. Și Petre Chifa, că Petre și Chifa același lucru. Apostolul Petre atunci s-a rușinat cu mii iudei. Și apostolul Pavel, care a venit mult mai târziu și a întâlnit cu Domnul, era dintr-o bucată. Așa cere Domnul și mie și ție, să fim dintr-o bucată clară. Vino la El astăzi. Nu încercă să te ascunzi, că n-ai cum. Vino la El astăzi și ascultă de El până nu-i prea târziu. Ascultă-L până nu-i prea târziu. Vino astăzi. Merg mai departe. Efeseni 1 cu 13. Efeseni 1 cu 13. Ascultă ce spune. 1 cu 13. Și voi, ascultă ce spune foarte clar. Și voi, după ce ați auzit cuvântul adevărului Evangheliei, ce spune? Ce am ascultat. Și voi, după ce ați auzit cuvântul adevărului Evangheliei mântuirii voastre, ați crezut în el și ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt, care fusese făgăduit. Deci cât de important este adevărul. Cuvântul Evangheliei, adevărul Evangheliei. Și dacă îl primim, ne sigilează Duhul Sfânt. Și El ne ajută să luptăm, să biruim păcatul, ne ajută să ne rugăm. Și când venim cu dușmani în față, vine El și îi spune pe gură și pe limbă cuvinte care trebuie să spui. Vină la El să fii sigilat pentru împărăția lui Dumnezeu. Că aici oricum și eu și tu vom duce la moarte, adică la odihnă, cum ziceți, la somn, morții. Dar dacă îi vine prima înviere și tu rămâi acolo. Când vine Iisus, ce ai să zici când ai în pielea goală? În loc să fii îmbrăcat în haina de lumină, vei fi în pielea goală. Am dezbătut acolo cum ce se întâmplă când murim. Dacă ești ai vieții și în pielea goală, nu mai ești haine de lumină.
E păcat că vei primi pedeapsa meritată care tu ai ales, eu sau tu. Vino la el astăzi și ascultă-l cuvântul adevărului Evangheliei. Merge mai departe, în Efeseni 4:15, ascultă ce se spune. Ci credincioși adevărului în dragoste, să creștem în toate privințele ca să ajungem la Cel ce este capul Hristos. Ce spune? Și credincios adevărului. Ce este adevărul? Acum l-am citit. Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, legea, poruncile. Și cuvântul Evangheliei veșnice. Vino la Iisus, El la cuvântul Său, El te cheamă, El vrea să te facă liber, veșnic să fii, dar să fim rob al lui Iisus și apoi să fim înfiați pentru veșnicie cu El. Vino astăzi. Nu spune la Iisus mâine, că nu știu dacă mâine te mai trezești. Nu știu dacă a pus să te culci. Da, apoi nu știi niciodată unde ești, nici în clipă. El îți dă viața și mie și ție să ne împăcăm cu El. Vino azi la acest Mântuitor scump. El care a întins mâna pentru mine, și pentru tine. El a murit pentru toți și a dat sângele pentru mine și pentru tine. Noi suntem mântuiți prin sângele scump al lui Iisus. Vino la El. Nu da deoparte. Merg mai departe. 20 și 24. Ascultă ce spune. Tot acolo la Efeseni. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos. Dacă cel puțin l-ați ascultat. Deci sunt mulți care sunt protestanti. Cei care l-ați ascultat. Și dacă potrivit adevărului potrivit adevărului care este în Isus, ați fost învățați. Legea este în Isus. Scrie clar. Cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrecați de omul cel vei care se strică după poftele înșelătoare și să vă înnoiți în Duhul minții voastre. Unde locuiește Duhul Sfânt. Și să vă îmbrăcați în omul cel nou făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care dă adevărul. Vezi? Dacă l-am învățat de Hristos, nu orice învățătură, nu Sfântul Anton, Sfântul Petre și nu știu ce fel de sfinți, moaște și nu știu ce, și mereți acolo fără să judecați. Pentru că vă lipsește Duhul Sfânt. Nu intrați în sânea voastră să vedeți oare ce fac. Cum cere Dumnezeu să mă închin? Cum vreau să fac voia Lui? Caut eu poftele lumii acesteia, caut poftele firii pământești, pe care zice Domnul prin Apostolul Pavel, omorâți-mă de la firii pământești, omorâți-l. Eu luați crucea și urmați-l pe Iisus. Zice Pavel, călcați pe urmele mele, că și eu cal pe urmele Lui. Și când am văzut în predică, într-o adunare, s-au ridicat împotriva 16 familii. Nu ți rugi să spui că mergi pe cărarea lui Iisus. Da, merg cu Iisus. Dacă tu nu mergi, niciun creștin care nu merge cu crucea pe urmele lui Hristos, e mort, și de zice că trăiește, dar e mort și va fi mort veșnic. La pedeapsa învierii două, prin pedeapsa de moarte veșnică. Vino astăzi, nu mâine, astăzi să vii. Nu încerca să-l dai deoparte. Spune clar, și să vă îmbrăcați în omul cel nou făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire. Ce neprihănire? Și sfințenie pe care îți dă adevărul. Adevărul l-am citit. Cercetați 2-3 ori predica să-l ascultați. Și de adevărul. Și merge mai departe, 5:9. Ascultați ce spune. Căci roada luminii stă în orice bunătate, în neprihănire și în adevăr. Deci roada luminii, roada de cine este lumină, Domnul Hristos. Și vrea să ne dea haina de lumină prin jertfa lui Iisus. Și ce spune? Ca să avem roada luminii, stă în orice bunătate, în neprihănire și în adevăr. Vrei această haină a luminii? Vrei roada neprihănirii? În puterea Duhului Sfânt care te conducă? În puterea lui Iisus care spune și să face? Te rog, vino astăzi. Nu încerca pe mâine. Astăzi. Merge mai departe. Coloseni, capitolul 1, 5 și 6. Și ascultă ce spune. Din pricina nădejdii care vă așteaptă,
în cerul și despre care ați auzit mai întâi în cuvântul adevărului Evangheliei, care a ajuns până la voi și este în toată lumea, unde dă roade și merge crescând ca și între voi, și acesta din ziua în care ați auzit și ați cunoscut harul lui Dumnezeu în adevăr. Ce spune cuvântul adevărului Evangheliei? Nădejde, avem o nădejde vie, așteptăm venirea lui Isus. Cine iubește venirea lui, vino la el, până nu-i prea târziu. Vino astăzi, vino astăzi și nu spuneți la Dumnezeu mâine, vino astăzi. Mergem mai departe, 2 Tesaloniceni. Și ascultați ce spune acolo, 2 Tesaloniceni cu 13. 2 cu 13. Noi însă, frați prea iubiți de Domnul, trebuie să mulțumim totdeauna lui Dumnezeu pentru voi, că de la început Dumnezeu v-a ales pentru mântuire în sfințirea Duhului și credința adevărului. Sfințirea Duhului și credința adevărului. Duhul Sfânt face lucrarea aceasta. Vino la El. Nu spune la Dumnezeu mâine. Nu spune mâine că e prea târziu. Merge mai departe. 1 Tit 1. Așa. Tit, capitolul 1 cu versetul. Așa. Mai departe, dar am omis, dar vreau să o citesc din nou, să ne întoarcem la 2 Tesaloniceni, 1 Timotei, să ne întoarcem, că era să omit un lucru, dar nu vreau să scăpați. 1 Timotei, capitolul 2, versetul 4 și 7. 1 Timotei, capitolul 4, capitolul 2, versetul 4 și 7. Ascultați ce spune. Care voiește ca toți oamenii să fie mântuiți și să vină la cunoștința adevărului. Cum? Vrea toți să vină la cunoștința adevărului, Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, legea și poruncile și cuvântul Evangheliei. Cum spune El? Nu cum trebuie eu, cum spune El. Ascultați de El până nu-i prea târziu. Merge mai departe și versetul 7. Și propovăditorul și apostolul lui am fost pus eu. Spun adevărul și în Hristos și nu mint. Ca să învăț pe neamul credința și adevărul. Ce să învețe? Cum să crezi în Dumnezeu și adevărul. Vino la El. Nu încerca să-l amâi. Foarte frumos zice la Timotei apostolul Pavel. Și ne uităm 3 cu 15. Ascultați ce spune și aici. Ascultă foarte clar și foarte frumos spune. Dar dacă voi zăbovi să știi cum trebuie să te porți în casa lui Dumnezeu, care este biserica Dumnezeului celui viu, stâlpul și temelia adevărului. Cum e biserica lui Hristos este stâlpul și temelia adevărului. Însuși El, Hristos este biserica, trupul bisericii. Este trupul lui Hristos, așa spune Biblia. Suntem pietre vii, El a murit pentru noi și ne-a câștigat cu sângele Lui. Fiecare din noi trebuie să simțim unul împreună cu celălalt, să trăim cuvântul adevărului, dar în dragoste. Nu fără dragoste nu merge nimic. Toate în dragoste se face. Că mântuirea e în dar fără plată. Merge mai departe. 2 Timotei și ascultăm 2 Timotei 2 cu 15. Ascultăm. 2 cu 15. Ascultați ce spune. Caută să te înfățișezi în dar lui Dumnezeu ca un om încercat, ca un lucrător care n-are de ce să-i fie rușine, care împarte drept cuvântul adevărului. Cum este Timotei? Așa trebuie să fiu și eu și tu, care împarte drept cuvântul adevărului. Așa cum zice Domnul, nu modificat, nu răstălmăcit. Apoi cine nu contează ce zici eu. Nu contează, nu contează, nu contează, nu contează. Nu-ți pasă, îl hulești pe Dumnezeu în față. Ca și romanii, hulesc pe Dumnezeu în față și pe Iisus în față, în loc să se întoarcă, să închine înaintea Lui și să mulțumească ca împărat al Universului. Stau împotrivă și răstălmăcesc cuvântul. Și merge mai departe și 25, ascultă.
vine pentru mulți, să îndrepte cu blândețe pe protivnici, în nădejdea că Dumnezeu le va da pocăință, ca să ajungă la cunoștința adevărului. Deci trebuie să mă pocăiesc de tot ce am făcut rău. Ce este pocăință? O continuă părere de rău ce am făcut și luptă să nu mai fac. Și acum spune aici, acum spun la toate credințele, indiferent cine ar fi, orice biserică și-a ascultat, să îndrepte cu blândețe pe protivnici în nădejde, dacă Dumnezeu, zice Dumnezeu le va da pocăință ca să ajungă la cunoștința adevărului. Nu oricum. Adevărul e a Lui. Noi nu avem adevăr. Noi singurul nostru adevăr e Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, legea și poruncile și Evanghelia veșnică. În dar, prin har, ne dă mântuirea prin credință. Mergem mai departe. Tit 1:1. Ascultăm. Pavel, rob al lui Dumnezeu și apostol al lui Iisus Hristos, potrivit cu credința aleșii lui Dumnezeu și cunoștința adevărului care este potrivit cu Evlavia. Deci cunoștința adevărului care este potrivit cu adevărul, cu Evlavia. Deci adevărul cum este potrivit cu Evlavie. Zice, având o formă de Evlavie, te gădui în putere foarte mult. Foarte multe credințe îi stau contra adevărului. Și mă întreb pe mine și pe tine, mă poți accepta? Nu! Dar le spun și îl iubesc. Pentru că urăsc păcatul, dar iubesc pe fiecare om. Așa cum ne-a învățat Iisus, prin cuvânt. Întoarce-te astăzi la El. Nu spune mâine, ci astăzi. Vino la El până nu-i prea târziu. Vino astăzi la El. Mergem mai departe. Iacob, ăsta și 15:1. Iacob, ascultă ce spune și apostolul Iacob. Iacob 1:18. Ascultă ce spune. 1:18. El a dat de bunăvoie lui, ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făptului lui. El de bunăvoia lui ne-a născut prin cuvântul adevărului, adică prin Iisus. Am fost îngropat împreună cu El și am ieșit la o viață nouă. Vino, omule, și eu și tu la Iisus astăzi, acum. Nu aștepta mâine, acum să vii, că e prea târziu mâine. Astăzi, dacă auziți, nu vă împietreține, vino la El ne-a născut din nou și merge mai departe. 1 Petru 1:22. Ascultați ce spune. Deci ca unii care prin ascultare de adevăr v-ați curățit sufletele prin Duhul, ca să aveți o dragoste de frați neprefăcută. Iubiți-vă cu căldură unii pe alții din toată inima. Cum e? Prin ascultarea de adevăr. Iubiți-vă, deci din dragoste. Nu obligat. Dumnezeu nu obligă pe nimeni și dar vei lua răsplata. Și eu vreau ca și eu și tu să fim la prima înviere, să fim veșnici cu Dumnezeu în împărăția sa, pentru că celălalt vor arde. Nu foc veșnic, dar vor arde. Și n-aș dori, încearcă, bagi mâna în foc și să vezi cum te simți. Întoarce-te la Dumnezeu astăzi. Dumnezeu nu o face cu bucurie. Face un lucru care n-a mai făcut niciodată, când a dat judecata de execuție. Mergem mai departe. Ascultați ce spune. 1 Ioan, ascultați ce spune. 1 Ioan 1:6 și 8. 1 Ioan 1:6 și 8. 6 și 8, ascultați. Dacă zicem că avem părtășie cu El și umblăm în întuneric, mințim și nu trăim adevărul, vezi? Dacă n-ai părtășie cu El, ai legătură cu cerul, cu El, n-ai adevărul, ești un mincinos și minciuna va arde împreună cu mincinosul. Împărând că Satana care a adus prima minciună. Și 8. Dacă zicem că n-avem păcat, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în El. Uite păcatul. Ești păcătos. De câte ori v-am spus? Cel mai mare păcătos că eu când v-am zis că nu este Dumnezeu. Dar Dumnezeu mi l-a lăsat mai iertat în neștiință. Ca și apostolul Pavel, n-am știut și n-am înțeles. Dar când m-a adus și am înțeles, am ascultat cuvântul adevărului și m-am întors la El.
Și în fiecare zi mă pocăiesc, mă întorc în fiecare zi ca să fac ce vrea El, nu cum vreau eu, ce vrea El. Domnul să mă ajute, pot face și pe mine și pe tine, cum vrea El. Merge mai departe. 2. Și ascultă, 2 cu 4 și 2 cu 21. Și versetul 21. 2 cu 21. V-am scris nu că n-ați cunoaște adevărul, ci pentru că îl cunoașteți și știți că nicio minciună nu vine la adevăr. Cum zice, bă, dar ați făcut Dumnezeu? Nu Dumnezeu ți-a făcut, Satana ți-a făcut-o. Și tu cu poftele tale. Nicio minciună nu vine. Adevărul e sfânt și veșnic. Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, legea, poruncile. Evanghelia veșnică, cuvântul Sfânt veșnic. Nu se poate. Un om al lui Dumnezeu spune clar. Și merge mai departe. Așa, cu 21. Merge mai departe. 3 cu 18 și 19. 3 cu 18 și 19. Copilașul, să nu iubim cu vorba, nici cu limba, ci cu fapta și cu adevărul. Cum să iubim? Cu fapta și adevărul. Deci credința fără faptă e moartă. În orice ne osândește inima noastră, că Dumnezeu este mai mare decât inima noastră și ne cunoaște toate lucrurile. Te spune, prin aceea vom cunoaște că suntem în adevăr și ne liniștim inimile noastre înaintea Lui. Ce spune? Dacă trăim. Ce spunem, Doamne, uite, am greșit, am păcătuit, Doamne, n-am vrut să o fac. Ca un copilaș când vine la tata și iartă și iartă și iartă. Zice Iisus, de câte o să ierte? Apostolul Petru vinea, Doamne, de 7 ori. Și ți-a zis apostolul, Domnul Hristos la apostol, nu, de 70 de ori câte 7. Deci, într-o zi nu ajungi să păcătuiești atâta. Numai cel fără Dumnezeu poate. Nu judec pe nimeni, nu ne aparține mie, dar ne cheamă să nu păcătuim. Și spune clar, dacă putem liniști inimile, deci mărturisim și îl părăsim. Merge mai departe. 4 cu 6. Și ascultă ce spune. Noi însă suntem din Dumnezeu. Cine nu cunoaște pe Dumnezeu ne ascultă. Cine nu este din Dumnezeu nu ne ascultă. Prin acesta cunoaștem Duhul adevărului și Duhul rătăcirii. Cine ascultă de Dumnezeu de adevăr, nu mere Duhul rătăcirii, mere după Duhul Sfânt, e adevăr. Și El te conduce pe mine și pe tine, Domnul Iisus, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Și mergem la lege, păzim legile din dragoste, nu să fiu mântuit, dar nu mai punem problema. Mântuire dar fără plată. Și atunci eu când păzesc pentru că îl iubesc. Nu pentru altceva, pentru că îl iubesc și vreau să-l iubesc cât veșnic. Și vedem, mergem la a doua epistolă a lui Ioan. Ascultați ce spune. Versetul, că e o singur capitol, deci 2, Ioan, versetul 1 și 4. Ascultați. Prezbiterul către aleasă Domnă și către copiii pe care îl iubesc în adevăr, și nu numai eu, ci toți care cunosc adevărul, cât toți îl iubesc. Și ascultați, m-am bucurat foarte mult când am aflat pe unii din copiii tăi umblând în adevăr după porunca pe care am primit-o de la Tatăl. Umblând în adevăr. Apostolul Ioan spune foarte clar și condus de Duhul Sfânt și el, și eu, și tu, și fiecare, dacă ascultăm. Vino la el astăzi. Nu întârzia și încă un capitol de Ioan, că sunt foarte multe, dar câteva vreau să citesc. 3 Ioan, versetul 3 la 4 și 8. Și ascultă ce spune. A fost o mare bucurie pentru mine când am venit frații și au mărturisit că ești credincios adevărului și că umbli în adevăr. Eu n-am bucurie mai mare decât au să aud copiii mei că umblă în adevăr. E mai mare bucurie. Și acum vedem un lucru. Aici sunt copiii care ascultă. Dar ascultați cei care stau împotrivă. Zice, mergem acolo la Romani. Ascultați ce spune la Romani. Romani 1, capitolul 1, 18 și 25. Și ascultați ce spune, pentru cei care nu vor să-l ascultă. Eu vă rog acum și vă îndemn în dragostea lui Dumnezeu, prin harul său, întoarceți-vă la Dumnezeu până nu-i prea târziu, indiferent cine. Și ascultați, mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer.
împotriva oricărei necestire a lui Dumnezeu și împotriva oricărei nelegiuire a oamenilor care înădușe adevărul nelegiuirea lui. Ce fac? Înădușe în nelegiuirea lor. Păi nu trebuie lege! Ce trebuie să iau șeptea? Dar păi de ce trebuie să faci așa? De ce să iau așa? Și mai departe? Nu e chiar așa. Înădușe și mânia lui Dumnezeu vine peste acei care fac asemenea lucruri. E te roghești de acolo, vino din Babilon afară. Până nu-i târziu, vino la el. Și ascultat versetul 25. Căci au schimbat în minciuna adevărului lui Dumnezeu și au slujit și s-au închinat făpturi în locul făcătorului, care este binecuvântat în veci. Amin. Auzi, au schimbat în minciuna adevărului, icoane, idoli. Idol poate fi mașina, casa, nevasta, bărbatul și așa mai de orice idol care pui înaintea lui Dumnezeu. Adevărul e pe primul loc, adevărul Evangheliei. Și tu ascultă de Dumnezeu, nu de oameni, și întoarce-te astăzi. De ce vrei să mori? De ce vrei să pierzi? De ce vrei să vii moartea veșnică? Vino la Iisus astăzi. 2 Tesaloniceni, ascultați ce spune. Coloseni, 1 Tesaloniceni, 2 Tesaloniceni, ascultă ce spune. 2 Tesaloniceni, capitolul 2, 10 și 12. Și cu toate amăgirile, nelegiurii pentru cei ce sunt pe calea pierzării, pentru că n-au primit dragostea adevărului ca să fie mântuiți. Din această pricină Dumnezeu le trimite o lucrare de rătăciri ca să creadă o minciună. Pentru că tot cei ce n-au crezut adevărul, ce au găsit plăcere în nelegiuire să fie osândit. Ce n-au găsit plăcere în adevăr. Adică, n-au găsit, adică eu sunt creștin și mă duc la biserică. Și stau împotriva lui Dumnezeu, mă duc acolo și, mă rog, la Sfânta cutare, la Sfântul cutare și la moște cutare și în loc să zic ocrotitorul Bucureștiului, ocrotitorului nu știu ce localitate. Cine ocrotește? Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt atât? Și îngerul lui la care dă porunca. Zice, pentru toți ca cei n-au crezut adevărul și au găsit plăceri în nelegiuire să fie osândiți. Deci, ce plăcere ai? Ai plăcerea în adevăr sau în minciună? În nelegiuire? Vino acum, fratele meu, sora mea, până nu-i prea târziu. Vino acum, până nu-i prea târziu. Nu te da deoparte. 1 Timotei, 1 Timotei 6. Zădărniciile, ciocnit de vorbe ale oamenilor stricați la minte, lipsiți de adevăr și care cred că evlavia este un izvor de câștig, ferește de astfel de oameni. Ce spune? Oamenii care stricați la minte, lipsiți de adevăr. Merg, mă fac preot, mă fac pastor, mă fac nu știu ce la diferite biserici să am bani. Nu de mult am văzut în America un pentecostal, un conducător mare și un evanghelist mare. Îi lăuda pe oamenii pământești și lucrurile pământești care pierd. În loc să se întoarcă la adevăr. Și el duce pe mulți oameni în rătăcire. Toate credințele care nu stau bazat pe adevăr, nu am eu, al lui Dumnezeu, nu va vedea mântuire. Credeți în Evanghelia veșnică, adevărul veșnic. Ți ascultat de ce spune Dumnezeu. Mere mai departe. 2 Timotei, și ascultați ce spune la 2 Timotei. 2 cu 18 și 25. Ascultați ce spune. Căci s-au abătut de la adevăr. Ei zic că a venit învierea și răstoarnă credința unora. Căci s-au abătut de la și eu am venit învierea. A venit învierea, dar Iisus când vine învierea. Acolo sunt martorii Jehova, care zic Jehova în numele Lui Dumnezeu. Dar mințesc că au venit în 914 ori o minciună îngogonată mare, o răstălmăcire. Tradus Biblia lor, traducerea lumii noi din Johannes Greber. Și i-au arătat unii credincioși că să nu mai citească acea Biblie. O rămas să citească și merg mai departe rătăciți.
crezând o minciună, ca ce am citit. Vino astăzi la el și zice așa, 2 Timotei și 18:25. Să îndrepte cu blândețe protivnici în nădejde dacă Dumnezeu va da pocăință și ajungă la cunoștința adevărului. Cum zice? Dumnezeu vrea fiecare ființă să fie la adevăr. Să cunoască adevărul. Să întoarcă din Babilon la ei. Până nu-i prea târziu. Fratele meu, sora mea, vino astăzi că e prea târziu. Vino și nu da deoparte. Vine până nu-i prea târziu. 5. Zice, așa, ascultă. Deci merge mai departe. 3:78. 3:78. Care învață totdeauna și nu pot să ajungă niciodată la deplină cunoștința adevărului. După cum Iane și Iambre s-au împotrivit lui Moise, tot așa și oamenii aceștia se împotrivesc adevărului, ca unii care sunt tricați la minte și o sândând în ce privește credința. O sândiți în ce privește credința. Deci îmi vine la cunoștință adevărul și nu vă stau împotrivă și toate credințele pe pământul acesta care nu ascultă așa tot adevărul și nu se roagă după adevăr. Da. Și să învețe toată Evanghelia veșnică cu puterea Duhului Dumnezeu. Vino astăzi la el. Nu încerca mâine, astăzi. Mergi mai departe. 4, 3 și 4. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea suferi învățătura sănătoasă și îl vor gândea ureche să audă lucruri plăcute și îi vor toarce învățături după poftele lor. Își vor întoarce urechea de la adevăr și vor întoarce despre istorisiri închipuite. Vor întoarce urechea, nu le place, las după. Noi, pentru nu mai auzim, nu ne trebuie lege, nu ne trebuie numai har. Nu uita, fără lege nu este har. Când am păcătuit, am mărturisit și vin la Iisus. Când mă duc la circulație și am greșit, mă pedepse și îmi ia permisul dacă am greșit. Sau plătesc amendă. Dacă am făcut un accident, poate plătesc chiar cu viața, stau închis în pușcărie sau chiar în accident voi muri. Deci legea te arată păcatul. Îl ții din dragoste pentru că îl iubești. Cine mă iubește, păzește poruncile mele. Din dragoste. Vină la el să ai har. Vino astăzi să ai har de la el. Nu mă spune mâine, ci astăzi. Mergi mai departe. Tit. Și ascultă. Tit. 1:9 și 14. 1:9. Să se ține de cuvântul adevărat, care este potrivit cu învățătura, pentru ca să fie în stare să sfătuiască învățătoarea sănătoasă și să înfrunte pe protivnice învățătura, cuvântul adevărat, să fie în stare. Deja le răți că nu le place, își mulțumit de sine, cine-s eu? Dacă nu iei crucea să mergi după Iisus, după Evanghelia veșnică, vei muri și eu și tu. Astăzi auzi, te iubesc, poți să mă oprești oricând, oriunde. Te rog să-ți spui și la asta să vadă această Evanghelie, să vadă această predică și toți frații, surori să dea mai departe, să audă lumea, să vină până nu-i prea târziu. Va veni timpul și o să-ți pare rău că nu te-ai întors. Va fi prea târziu. Și atunci Dumnezeu, când tu taci și nu spui mai departe cuvântul lui Dumnezeu, dă mai departe, să audă multă lume, dă fără frică. Și 14. Și să nu se țină de basme evreiești și de porunci date de oameni care se întorc de la adevăr. Și basme, fie evreiești, fie lumești, orice, Ilie, nu știu ce, tot felul basme. Și porunci omenești date de oameni care nu-i după, nu se întorc de la adevăr. Întoarce-te și ascultă adevărul lui Dumnezeu, fratele meu, sora mea. Astăzi, vino acum cu mine, astăzi, aici. Hai să ne întindem mâna că te-i surprinde și, Doamne, condu-mă cum vrei Tu, voia Tatălui. Iisus îngheață-mă, nu cum voiești, cum voiești Tu. Să spunem și noi, nu cum voiești eu, Doamne, cum voiești Tu. Ia-mă în stăpânirea Ta. Ascultați ce spune la Iacov. Iacov 3:14 și 15. Alte 3. 14 și 15. 3:14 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 și 15. 3:
14 și 5, ascultă ce spune. Dar dacă aveți în inimă voastră pismă, amare și un dur de ceartă, să nu vă lăudați și să vă mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească, drăcească. De ce spune? Foarte clar. Nu mințiți împotriva adevărului. Și foarte mulți preoți, pastori mint împotriva adevărului. Nu-i chiar așa. Ajunge harul. Dar dacă tu stai împotriva, în fiecare zi auzi de la Duhul Sfânt, îți spune, mulți se laudă că au Duhul Sfânt. Ce Duhul Sfânt? Nu există Duhul Sfânt fără dacă n-asculți. Că zice, cei care n-au ascultat Duhul Sfânt s-a luptat împotriva lor. Vrei să-ți lupte împotriva ta sau întoarce-te astăzi? Vrea Dumnezeu să te mântuiască, vină la El. 5. Ascultă. 5. 19-20. Ascultă ce spune. Fraților, dacă s-a rătăcit vreunul dintre voi de la adevăr și îl întoarce un altul, să știi că cine întoarce pe un păcătos de la rătăcirea căii lui, va mântui un suflet de la moarte și va acoperi sumedeni de păcate. De la ce? S-a rătăcit de la adevăr. Foarte mulți. Păi nu, acolo e bine, acolo pot mânca orice, pot să beau și un pahar, pot să curvez, pot să fac toate. Nu că noi nu suntem păcătoși, suntem păcătoși, eu sunt păcătos cel mai mare. Din lumea aceasta sunt cel mai mare păcătos. Dar m-am întors. Ți-mi-a dat har. Vino și tu să-ți dai har. Domnul nu dă deoparte pe nimeni. Eu de oricine vine nu-l dau afară. Vino la El, eu vin fiecare zi la El. Și spun, Doamne, ai milă de mine și iartă-mă. Că mă doare de păcatul meu, mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc. Vin înaintea ta, primește-mă, Doamne. Vino și tu, vrei? Vino acum și pocăiește-te. Nu spune la Domnul mâine. Mergem mai departe. 2 Petru. 2 Petru și ascultați, 2:2. Mulți îl vor urma în destrăbările lor și din pricina lor calea adevărului va fi vorbit de rău. De ce e vorbit? Destrăbălat. Apoi ne-am dus la discotecă. M-am dus la sărbători coșerci. Ne-am dus și am făcut diferite sărbători, Crăciun, Paști și așa mai departe. Ce am făcut doar contra adevărului, porunci omenești. Și când te va lua Iisus la rost, ce ai făcut, omule? De ce ai făcut lucrul acesta? Orice gură va anunți. Vino astăzi. Că mila biruiește judecată. Vino la mila lui Hristos. Deci la harul lui. El te iartă, te cheamă astăzi la El. Nu spune la El mâine, ci vino astăzi. Nu lăsa ca ziua de mâine să... Poate nu e a ta. Poate noaptea asta te duci la odihnă sau mai departe. Dar problema este să fii împăcat și eu și tu cu El. Îl mărturisesc și îmi pare rău de orice păcat. Mergem mai departe. 1 Ioan. 1 Ioan, capitolul 2. Și asculta ce spune. Cine zice că îl cunosc și nu păzește poruncile lui, este un mincinos și adevărul nu este în el. Deci dacă nu păzești poruncile, care este adevărul, dar nu să fii mântuit, ci pentru că iubești. Nu fii mincinos, vino astăzi afară. Nu mai minți, nu trăiești în minciuna, că zice cel care este în minciună și trăiesc în minciună. Spun minciună, trăiesc, vor și dați afară. Nu vor vede. De ce vrei, frate, soră, indiferent de biserică, întoarce-te astăzi la El. El vrea să vii la El. El te iubește. El a murit pentru tine. De ce îl dai deoparte? Vino astăzi la El. Nu spune mâine, că mâine nu e a noastră. Nu știm ce m-a dat mâine, Domnul. După ce apune soarele, vine ziua cealaltă. Nu știi peste noapte dacă te vei trezi sau când te trezești și dacă te mai culci. Vino astăzi la El. Credeți inima Lui. Și 4:6, ascultă. Și 4:6. Eu sunt, așa, voi copilașilor sunteți din Dumnezeu și i-ați biruit pentru că cei ce este în voi este mai mare decât cei ce în lume. 1 Ioan, și am zis 4:6 și am citit
4:6. Noi însă suntem din Dumnezeu. Cine cunoaște pe Dumnezeu ne ascultă. Cine nu este din Dumnezeu nu ne ascultă. Prin acesta cunoaștem Duhul adevărului și Duhul rătăcirii. Fratele meu, sora mea, vine la cuvântul adevărului și spune la Dumnezeu: Doamne, eu vreau, dar n-am putere. Și El te ajută. Hai cu încredere. Nu spune la Dumnezeu mâine, ci vină din dragoste. El așteaptă ca orice rob al său, orice om mântuit prin Hristos, prin Fiul Său, să vină din dragoste. Este important să te jertfești pentru din dragoste. În multe ori am fost cu soția și am ajutat. În multe ori am fost și am ajutat și singur. De după aia ne-au înjurat. Și ne-au făcut pocăiți, purca și așa mai departe. Dar n-am luat în seamă. Noi am făcut datoria din dragoste. Fratele meu, sora mea, vină la Iisus. Vreau să spun cu una care să încheie. Te rog să fii foarte atent. Pentru important este pentru noi ca fiecare din noi să ne întoarcem la Dumnezeu cu toată inima. Un om care s-a întors la Hristos a învățat să iubească și din iubire făcea totul. Nevastă sa nu era întors la credință. Și acest om l-a prins pe nevastă sa de 26 de ore în pat cu altul. Tot altul, nu aceeași persoană. Și ea, când o fost prins a doua și câte ori l-a schimbat fără să știe el, totuși l-a prins de picioare pe bărbatul ei. De ce mă ierți? Și el, plângând, a spus un singur lucru. Ce spune astăzi Dumnezeu la mine și la tine: te iubesc. Dumnezeu ne iubește. O să așteaptă, mă duc să mă spăl. S-a spălat, s-a îmbrăcat și du-mă la parte. Și s-a botezat. Și altul n-a mai păcătuit niciodată în sensul acesta. M-am întâlnit cu această pereche, era fericit el, într-adevăr și ea. S-a întors la Dumnezeu și el a răbdat să-l scoată din foc. Iisus a coborât jos, a coborât din altul cerului și a murit în locul tău. De ce l-aștepți? De ce l-aștepți să îți iei acolo, în sanctuarul ceresc? De ce nu vii la el? Că el a ușa inimii tale și voiește ca să întoarcă, să te întorci la el și să vii să locuiești cu el. Dar deschide inima astăzi. Nu spune mâine. Acest om a avut răbdare. Puterea Duhului Sfânt. Iisus are răbdare și mă așteaptă pe mine și pe tine. Domnul să ne ajute.